Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit la primul episod de pe canal. În acest episod, acest joc se va numi Multicraft și probabil că o să vă întrebați cum am eu deja sabie și 8 torțe. Păi să vă spun, sabia cu torțele vi le dă ei la început, iar voi va trebui să faceți restul și puteți să spargeți, adică de aici până acolo. Uitați. Vezi? Puteți sparge la o distanță foarte mare. Puteți face și hartă. Ups, am cam căzut. Pe aceste 3 puncte din col jos vă arată inventarul. Pe un pătrățel deasupra gândurile de inventar puteți să puneți mai multe chestii, să le multiplic. Dar evident că nu se face nimic din tot. Partea nașpa este pentru că nu aveți redne, nu puteți face sate, nu sunt semințe. În Minecraft nu mai sunt sigur, dar bulgării știu că în Minecraft dădeau damage. Sunt mai multe tipuri de animale, adică burși. Uitați cum arată porcii. Uitați, așa arată un porc. Cam așa se aude, omoară absolut toate animalele. Și dacă mănânc carne crudă, dar după încă crește la loc. Uitați un chest, cum a fost pe la acolo. E diamant și emerald. Tare, destul de bine. 2 linguri de fier. Bun, deci în acest episod vreau să chelim cât mai mult spawn, să zicem, să tăiem. Bă, sună bine chelim, adică, dar cred că ar suna mai bine numai când aș vrea să-i iau frunzele. Eu să primești frunzele fără foc, fecă. Ceva nu, ceva nu. Nu le gândim în pom. Bă, cam ciudat acest joc. Eu m-am jucat cu foarte puțin înainte. Am cam norul, deși aveam Carrefour. M-am jucat puțin înainte să văd cum e. M-am interesat și după YouTube mai mult. Da, acest episod o să fie foarte scurt. Hai să ne facem un crafting table. Pomul nu mi-arată aici, puieții. Se pare că este un gând încălzit. Ce are, mă? Nu s-a blocat. Așa. Ok. Hai să ne facem bețe. Un topor.
mai bine. Ok. Pentru lână. Pentru oaie. Ups. În jocul ăsta exista mobi. N-am văzut niciodată cum arată așa jocul. Decât pe YouTube m-am uitat și acolo n-a filmat decât pe zi. Adică puțin. Nu am mai găsit niciunul cu fede, cum am găsit și acolo sus. Se face noapte pe dimineața ca să nu culcă. Să ne facem un pat. Ce greu este. Bă, dar e noapte, de ce nu mă pot culca? Poți buga? Ce ciudat. Ce chestia asta e și că trebuie să fie un spawn point. Nu? Adică așa cred că ar fi. Uite, e un spawn point. Adică este noua casă pentru noi. Nu e niciun spawn point. În casă ei. Bă, da, iată. O chiar tu. Iată, poți buga. Nu știu cum am făcut. Asta. Trebuie să ascultăm aici. Ce sper să pun porțile. Ce mai avem? Bă, destul de tare pe aici. Ne-am făcut casă, băieți. Avem și chest. Gata, băieți, avem casă nouă.
Nu, am uitat să-mi pun pămânță. Bine că puteți buca. Așa. Să nu uităm unde avem casa. Nu credeți că această casă o să fie permanentă. Este doar așa de început. Doar arată bine. O să ne mai modificăm și noi. O să fie chiar un lux aici. Adică e posibil să mărim ca încăperea aia. Pentru că aici este cam, nu știu, cam mic spațiul, cam mare și sunt multe gânduri aici. Iar aici nu este decât în spate, așa că hai să spărgem. Ce stă acolo aia? Să mor singur. Uite, avem hartă.